Am pregătit azi o ciorbă țărănească de porc generoasă, plină de legume și arome. Am început prin a pune carnea de porc într-o cratiță cu apă rece, foi de dafin, usturoi, boabe de piper și o linguriță de sare. Când carnea era aproape fiartă, am pus o oală la încins cu puțin ulei și am călit morcovii, ceapa, ardeiul, plus o linguriță de sare. Am lăsat totul până când ceapa a devenit sticloasă. Am adăugat carnea fiartă în oală și am mai călit totul împreună câteva minute. Apoi am pus și roșiile, lăsându-le să se moaie ușor și să aducă dulceața lor în ciorbă. Apoi am pus zeama strecurată în care a fie carnea, am adăugat păstăile și mazerea și am lăsat să fiarbă vreo 20 de minute. Apoi am pus cartofii, țelina, gulia și pătrunjelul rădăcină, am completat cu apă caldă și am lăsat totul la fiert cam 30 de minute până când legumele au fost fierte. Am potrivit ciorba cu sare și piper, am adăugat puțin suc de roșii și am mai lăsat să dea un crocos scurt. Am oprit focul și am presărat deasupra pătrunjel verde și leuștean. Dacă vă place ciorba mai agrișoară, tot acum puteți adăuga zeamă de lămâie. Și gata, o ciorbă țărănească de porc, hrănitoare, parfumată și exact cum trebuie, caldă, generoasă și plină cu gust.